la un nou episod. După cum v-am promis ieri, astăzi o să vă arăt ce mi-am cumpărat. După cum vedeți, aici avem chele și să nu credeți că e mașină. În primul rând, asta este frumusețea asta care prinde 800 de W și prinde puțin mai multă viteză. Așa. O să vedem noi ce facem pe parcurs, dar până atunci o să dăm niște cinematice. 800 de W. Trec cu chelele. După cum vedeți, dăm o plimbărică așa frumoasă. Băieți și fete, că poate urmăriți, o să vă arătăm viteza. Pe a treia nu pot să arăt, o să arăt pe roată. Aici o să blurez. Hai să vedem. Prima viteză, da? Nu vă uitați la degetele mele. 15, da? Acum 30 și ultima. Așa.